Liebe Schwestern und Brüder, einen ganz herzlichen Gruß seitens der Evangelischen Kirche Augsburgischen Bekenntnisses in Rumänien. Seit einem Jahr läuft die Pandemiekrise und das Ende ist noch nicht abzusehen. Elend, Not, Tod überzieht unsere Welt. Vieles verändert sich, im Kleinen wie im Großen. Und dennoch sehen wir auch Hoffnungszeichen. Eine Blume, die sprießt, eine Begegnung, die aufatmen lässt, eine neue Perspektive, die sich zeigt, auch durch den Impfstoff, der verabreicht wird. Gottesdienste in neuer Gestalt, die uns aufbauen, Spuren vor uns, die vertrauensvoll stimmen, eine Amsel, die von Freiheit singt, ein Mensch, der lebt und wirkt, der leidet. Stirbt, der dennoch aufersteht und einen neuen Horizont für uns alle eröffnet. Das ist der, von dem im 1. Korintherbrief der Apostel Paulus bekennt: Hoffen wir allein in diesem Leben auf Christus, so sind wir die Elendesten unter allen Menschen. Nun aber ist Christus auferstanden von den Toten als Erstling derer, unter denen die entschlafen sind. Liebe Schwestern und Brüder, von nah und fern, ich wünsche euch von Herzen, dass die gute Nachricht, Christus der Herr ist auferstanden, in eure Herzen eindringe und bei euch, dass er ist wahrhaftig auferstanden, hervorlocke und festige. Ein gesegnetes und frohes Osterfest. În prima epistola lui Pavel către Corinteni, capitolul 15, Apostolul scrie: Dacă nădăjduim în Hristos, numai în viața aceasta suntem mai deplâns decât toți oamenii. Dar Hristos a înviat acum, fiind primul rod al învierii dintre cei adormiți. Un an de criză pandemică. Plânsetele, suferința și moartea și-au pus amprenta asupra lumii noastre. Și totuși, o floare răsară, o întâlnire de aripi, o nouă perspectivă se arată și prin vaccinul care este administrat populației. Slujbele religioase devin deosebite prețioase în aceste vremuri în care nu ne putem întâlni ca de obicei. Urme în fața noastră care ne încurajează, o mierlă care cântă despre libertate. Un om care trăiește și acționează, care pătimește și moare și totuși învie și ne deschide un nou orizont. Buna vestire, Hristos a înviat. Vă doresc să vă atragă și să vă întărească în credință în urarea adevărat a înviat. Un Paște fericit și binecuvântat, urează Episcopul Bisericii Evanghelice din România, Reinhard Kuip.